Banca de Economie a apărut după dispariția URSS, prelunând rețeaua din Republica Moldova a caselor de stat de economii subsidiare ale Sberbank, devenită societate pe acțiuni în 1994, cu capital majoritar de stat. În scurt timp, lucrurile au degenerat și aceasta a ajuns sub control privat. În martie 1999, guvernul și-a întors controlul și a numit o nouă conducere care a depășit criza. Potrivit datelor BEM, aceasta a avut în timpurile bune peste 2,4 milioane de conturi de depozit ale persoanelor fizice și juridice, ținute în 570 de agenții, filiale și sucursale. În anii 2001-2009, BEM a ajuns în top 5 bănci moldovenești. În acea perioadă, BEM a acordat credite de sute de milioane de lei unor companii de stat, bani ce nu au mai fost restituiți. Fiind pe muchie de faliment, BEM a mai fost obligată să preia activele și obligațiile Invest Privat Bank, care s-a prăbușit în iunie 2009. Consemnând pierderi de peste 300 de milioane de lei în 2012, autoritățile au decis să atragă din nou capital privat pentru salvarea BEM. Drept rezultat, guvernul a rămas cu doar 33,4% din acțiuni. În spatele noilor acționari majoritari era afaceristul Ilan Șor, care controla simultan și Unibank și Banca Socială. Noi acționari însă nu au salvat BEM. Dimpotrivă, s-a admis creditarea masivă a firmelor afiliate și fantome. În total, de la cele 3 bănci s-au retras circa $1 miliard care au ajuns în offshore-uri. Pentru a le salva, în noiembrie 2014, Banca Națională a alocat 9,5 miliarde de lei, apoi încă 5 miliarde de lei în baza garanțiilor emise de guvern. După ce a impus administrare specială în octombrie 2015, BNM a decis lichidarea celor 3 bănci, iar în 2016 datoria de circa 13 miliarde de lei, moștenită de la acestea, a devenit datorie de stat. Nici o persoană nu își spășește pedeapsa în penitenciar pentru ceea ce pare a fi o conspirație pregătită minuțios sub privirea absentă a statului. Banii furați nu au fost restituiți nici astăzi.